Salut, dragi prieteni! În acest episod o să facem tăierile la acest cireș din spatele meu. Este repaus vegetativ, suntem în luna februarie, este un moment ideal pentru a face tăierile la pomii fructiferi. Haideți să începem! Haide la început să vă învăț câteva reguli generale. Am aici o ramură, am o creangă de cireș, dar nu contează de ce regulile sunt general aplicabile la pomii fructiferi. În vârful fiecărei creșteri, fiecărei ramuri, este un mugur terminal, îi spune mugur apical și în cazul în care dumneavoastră îl secționați, să zic eu că îl tai, nu contează că îl tai chiar pe capăt sau îl tai pe la mijloc sau așa, creanga simte că nu mai are mugurul apical și activează toți mugurii vegetativi de pe ea și vor fi creșteri de lăstari. Ei bine, dacă îl secționați cum l-am secționat eu aici, fixând vârful ramurii, creșterile vor fi în principal de la cei mai apropiați muguri vegetativi. Din toată ramura veți avea din vârf alte creșteri și vor fi alte ramuri. Și vor fi ramuri cu creștere temperată, cu creșteri nu așa de mari. În schimb, dacă tăiați pe la jumate, vezi, am tăiat pe la jumătatea ramurii, creșterile din ultimii muguri vor fi ceva mai mari, vor fi chiar viguroși, lăstarii care vor ieși din acești muguri vegetativi. Dacă tăiați la bază, faceți un cep, să zic, creșterile din acești muguri care au mai rămas, că vedeți că au mai rămas câțiva muguri, 1, 2, 3, vor fi foarte mari, vor fi practic niște lăstari lacomi imensi. De aceea, aveți grijă cum faceți tăierile. Important totuși de reținut că la sâmburoase e bine să faci tăieri la cep și apoi în primăvară să vii să secționezi creșterile de lăstari lacomi, fiindcă sâmburoasele sunt susceptibile la monilioză. Pomii fructiferi sâmburoși sunt foarte sensibili la monilioză și monilioza va intra în țesut, dar fiindcă e cep, se va opri cam la jumatea cepului, nu va intra în tot pomul. Ne uităm la cireș și observăm că este format pe 4 brațe principale sau șarpante. Și fiecare șarpantă are subșarpante. Trebuie să ne uităm la fiecare șarpantă și să o curățăm. Important de știut, cireșul rodește pe aceste buchete de mai, ca și acest buchet de mai din imagine. Vedeți? Aici va rodi cireșul. Venim în secțiunea aceasta de pom și vedem că acestea două se suprapun și ca o regulă generală nu avem voie să lăsăm ca două crengi să se suprapună, de aceea o eliminăm pe aceasta. Venim pe această ramură și facem o tăiere de transfer pe aceasta. O tăiere de transfer înseamnă practic că toată seva din această ramură va merge în cealaltă subțire de aici. Vedeți? Asta o eliminăm de la inel, cum se spune. Și asta nu mă încurcă deloc. Venim aici, la această ramură. Încurc un pic asta. Ok. Asta se suprapune aici. Dar trebuie să o scurtez tot așa la câțiva muguri. Bun. Haideți să alegem. Să fie continuarea aceea. Aceasta va umbri toată ramura aceasta și e plină de rod, după cum se poate vedea, are multe buchete de mai, așa că o scurtez și pe asta la cep. Vin la această șarpantă. Voi alege ca aceasta să fie continuarea și aceasta este garnisită cu buchete de mai. Și asta numai se umbrește cu asta și aici e prea des. Aceasta merge spre interior și nu vreau să îmi umbrească coronamentul. Totuși o tai la cep, în cazul în care dintr-un mugur va merge spre lateral. Chiar poate din acesta de la bază va merge spre lateral. Mai aici ar fi, că se va umbri cu asta pe viitor. Aceasta se va umbri cu asta și nu-i bine. Am cam terminat cu această șarpantă pe care v-am filmat mai devreme. Vedeți? Este garnisită cu muguri de rod.
Și ce am făcut? Am făcut transferul pe acea ramură de acolo, pe care o vedeți, și am lăsat câteva semi-șarpante, care deocamdată sunt pline cu muguri vegetativ, dar ele se vor garnisi anii viitori cu muguri care vor fructifica cu buchete de mai. Am lăsat și câțiva cepi, cum este aici sau aici, pentru că vor da alte creșteri, alte ramuri care cu timpul le voi lăsa în direcția în care doresc și se vor organiza și ele. Mi-am luat o scară. Haideți să ne urcăm pe ea și să vedem ce să facem aici. Bun, suntem și pe ramura asta aici. Din păcate, creșterile de pe această ramură sunt spre interior. Ar fi fost super să fie spre exterior și să fac o tăiere de transfer spre exterior. Așa sunt spre interior. Să le tai pe astea, fiindcă nu vreau creșteri spre interior, de la inel. Și să fac, uite ce o să fac. O să fac o tăiere pe un mugure, adică peste un mugure care este spre exterior. Sperăm că îl activăm așa și la anul creșterea va fi în partea asta. Acum când am coborât jos, am observat că pe acea șarpantă, vedeți, pe care vă arăt eu, s-ar potrivi un transfer spre exterior, nu se lasă cele două creșteri care nu-și prea au rostul. Opa, așa. Vedeți, aici vă zic. Asta mergem frumos spre exterior și de jos nu prea am văzut bine că am posibilitatea asta de transfer. Haideți să facem acest transfer. Bun, transfer pe ramura aceasta, super. Bun, aici, clar, se cere un transfer spre exterior. Făcut tăierea. Acestea merg spre interior, nu avem voie să avem ramuri care merg spre interiorul coroanei. Acest pom este format cu coroană sub formă de vas. Și nu avem voie să lăsăm ca vasul nostru să fie stricat, ca să fie coronamentul umbrit. Bun. Uitați, aceasta nu și are rost, este o creștere lacomă, un lăstar lacom, nu are nici măcar un mugur de rod pe el, sunt doar muguri vegetativi și e și o creștere spre interior. O joardă, practic. Scot și telefonul să vă arăt. Practic, are joarda asta pe care am tăiat-o, absolut toți mugurii sunt vegetativi, nu-i nici măcar un buchet de mai. E un lăstar lacom, practic. Vedeți? Doar muguri vegetativi. Până în capăt. Tăiem aici. De la inel. Și aceasta merge în exterior, vedeți frumos, în exterior. E ok. Am terminat și cu această șarpantă. Vedeți? Toate creșterile sunt spre exterior. Aici am făcut un transfer frumos. Uitați-l. Vedeți? Transfer aici. Și avem și muguri de mai care ne vor da cireșe. Uitați și aici. Ce frumos. Vedeți? Aici vor fi cireșele. Numai bine. Hop. Ultima șarpantă. La fel, un lăstar lacom care merge spre interior. Trebuie să-l eliminăm. Asta merge spre interior, n-am nevoie. Aici transfer spre exterior. Merge spre interior, n-am nevoie. Asta nu mă încurcă. Asta se cam. Bun. Ok. Tema. Cep. Aici e problemă. Că se umbresc. Tem la cep. Gata și șarpanta aceasta. Vedeți, nicio creștere spre interior.
transfer spre exterior aici în capăt. Și sunt mulți muguri de rod, cum ar fi acesta sau acesta sau acesta. Centrul este liber. Dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să-i dai un like, abonează-te și invită și prietenii să urmărească acest video împreună cu tine. Îți mulțumesc foarte mult, ne vedem data viitoare, pa!